Salutare, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube Analiza Tehnică SUA, unde, ca de obicei, analizăm câteva companii, una nouă și restul răspund la întrebările voastre. Înainte de a începe, haideți să vedem acest indice al fricii și al lăcomiei. Ia să vedem noi, 41 ieri față de 53 săptămâna trecută. Dacă mergem și ne uităm pe indicele american, da, săptămâna trecută, cumva, începând cu 15 august, America tot coboară, sau indicele SP500 tot coboară, Nasdaq-ul la fel. Aici am ajuns la un punct de răscruce, zic eu, și să vedem ce va face indicele american în această zonă. Posibil ca el să mai pice puțin. Nu-mi place această formațiune care, unde ești, da, care îmi arată că posibil ca prețul să mai coboare, dar nu foarte mult. Vom pune și noi un roșu așa. Să spunem că aici va finaliza cumva valul A și cumva de aici să spunem că poate în această săptămână, prețul să urce. Aproximativ în această zonă vom vedea desfășurarea acestui trend ascendent. Corect așa. Bun. Deci probabil că astăzi și mâine, probabil că indicele american va cădea și probabil că mâine, da, azi e luni, marți seara, miercuri, seara spre final, habar n-am, poate avem norocul și vedem o întoarcere. Pentru astăzi, de fapt, hai să trec aici, că sigur nu este. Am pregătit XP Diagroup. O urcăm la locul ei frumos. Dăm un click, mergem pe Daily. Da, avem un trend ascendent, avem o corecție posibil aici, fie avem finalizat valul A sau avem 1, 2, 3, probabil A, B, C și 4 va coborî. Haideți să vă și arăt. Punem 4 aici, 5 aici. Ridicăm gradul, schimbăm culoarea. Da? Și posibil să avem un A, B, C. Schimbăm gradul, coborâm gradul. Hai să spunem un grena. Deci cumva pe viitorul mai îndepărtat prevăd un short mai frumușel pe această companie. Ia să vedem. Da, valul 4 nu este așa ușor, este mai complex. Mă aștept la o mișcare laterală, posibil long în această zonă. Pardon, schimbăm culoarea. Da, și dacă mă gândesc și indicele american ar trebui să crească și cumva ele s-ar sincroniza. Da, și apoi din nou amândouă ar trebui să coboare. Evident că le analizăm separat pe fiecare. Hai să punem albastru totuși, că nu-mi place. Roșu, roșu, roșu. Așa, da. Deci cumva pe această companie mă aștept la o creștere, din nou la o scădere și de-abia de aici la o creștere frumoasă.
Bun. Ce vroiam să vă arăt înainte de a deschide acest canal de YouTube, acum vreo 2 luni, probabil ceva de genul acesta, eu îmi făceam schițele pe acest chart, dar făceam poze la ele și le urmăream pentru că nu știam că memorează această platformă. Și haideți să vedem ceva frumos, zic eu, să vedeți cât de bine s-a pupat analiza tehnică creată. Ia să vedem. Da, observați că este o companie americană pe graficul lunar. O punem și noi așa. Haideți să vă arăt imediat o secundă. O să pun identic, vă arăt imediat graficul făcut acum ceva luni de zile. Punem culoarea verde. Și ia să vedem cum pot să fac eu aici. Nu știu cât se vede. Bine, aceasta este poza, da, în care am dat o direcție short, deci pe time frame-urile inferioare se putea shorta la greu. Am zis că prețul va trece de această zonă, deci eram la $17. Acum închid poza, cât de cât sper să vadă. Ia uite că prețul a căzut în tocmai, observați graficul, opa. Da, graficul. Ce Dumnezeu tot dispare atâta? Nu știu, ceva se întâmplă, tot apare pe ecran tot felul de chestii. Bun, observați, eram undeva prin această zonă, am dat direcție short, ceea ce s-a și întâmplat, prețul a coborât și evident că va continua să coboare pe această companie. Bun, vă mai arăt încă o companie, AHT, cred că aceasta este, trebuie să aibă în jur de $3.700 prețul, ia să vedem, 400, foarte bine. Sus, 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 punem la locușorul ei, sus, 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 AH pe aici pe undeva, GHI, bun. Haideți să dăm, mergem pe graficul daily, ups, mamă, dar ce liniar pare. Stați o secundă că nu este aceasta. Ceva nu e în regulă, cred că era pe listea, să vedem. Perfect, bravo. Da? Acesta este graficul în prezent, observați, este grafic și acum voi pune poza, sper să se vadă. Da? În care, acum cine știe când, undeva prin mai-iunie, era în valul 4 și am spus că prețul va coborî spre valul 5 și de aici, automat, după finalizarea celor 5 valuri, prețul va urca. Deci era $3.787. Deci eram undeva pe aici, atât că prețul a coborât și, dragii mei, în această zonă prețul a urcat foarte mult. Da, de la 3.200 la 4.600 era cam $1.400 pe acțiune. Deci analiza mea, nu știu cum să o pun să se vadă, cred că se vede cumva în felul ei. Bun, și așa, dăm zoom, perfect. Observați, eram pe aici pe undeva, a căzut, a trecut sub acest minim, de aici a întors. Deci 2 din 2, care analiza mea a fost perfectă și se putea câștiga sume foarte mari de bani. Bun.
Mergem la videoul anterior, rămăsesem dator cu încă vreo 2, 3, 4 analize. Am făcut ultimul VZ. Stai să nu confund. Da, am făcut aceste 4 companii. Am rămas undeva pe aici. Alexandru spune că a cumpărat Nvidia la 170 și sell la 200. Vedem, sper să se adeverească. NVDA. Deci ai spus că am dat eu sell la 200. Perfect, dragul meu Alexandru, ia să vedem cât e acum, 136 de dolari. De la 200 la 136 sunt vreo 66 dolari pe acțiune. Zic eu că te-ai umplut de bani. Of, nu știu ce mi-apar chestiile astea, parcă sunt niște țânțari. Prețul a mai căzut, nu a urlat în această zonă. Sfatul meu este să stai cu mințel pe acțiuni, să muți stop loss-ul cât mai mult. Hai să te învăț o chestie și vă învăț pe toți. Să spunem că a intrat undeva la 200 sau undeva în această zonă, da? Aceasta este intrarea. Hai să spunem tot roșu, punem culoarea verde. Mai bine așa. Să spunem că am intrat undeva pe aici, da? Și evident că stai să facem o treabă ca lumea. Uite, punem la ultimul minim, spunem că am intrat aici, da? Noi am intrat short, am pus stop loss-ul la ultimul minim, prețul a coborât. Pe măsură ce prețul coboară, tot ceea ce trebuie să faceți este ca prețul stop loss-ul să micșorați din ce în ce mai mult, să vă apropiați de break-even sau de prețul de intrare. Dacă prețul în continuare coboară spre norocul nostru și spre profitul nostru din cont, vom pune stop loss-ul la break-even, adică la prețul de intrare. Și dacă vedem că tot coboară, nu putem decât să ne asigurăm un mic profit și în măsură ce prețul tot coboară, ne punem și noi stop loss-ul din ce în ce mai jos. Și gândiți-vă că cred că ăsta. Dacă prețul cumva întoarce, noi deja avem asigurat un profit. Mă rog, nu știu cât se înțelege, dar da? Ceea ce este absolut excelent să avem profit și mai ales că el este asigurat și mai ales că suntem pe graficul daily. Deci în orice moment prețul mă aștept să întoarcă, da? Și este bine cumva să marchez profitul sau în cel mai fericit caz, zic eu așa aș face, la o anumită sumă frumoasă de bani, eu marchez profitul, aștept o corecție, intru din nou short în funcție de ce îmi arată piața. Nu las niciodată banii pentru că în orice moment piața se poate întoarce, poate să fie o veste fundamentală, nu știu, o chestie bună sau o chestie rea. Deci nu las niciodată banul pe masă, permanent îmi asigur stop loss-ul cât mai mult, profitul este asigurat, bag banul în buzunar și urmăresc o altă intrare pe o altă companie. Bun, dacă ai prins acest stop loss, Alexandru, sunt super mega încântat că te-am putut ajuta. Alex, mulțumesc pentru ponturi excelent. Marius, te rog să nu mă uiți cu analiza pe X, GN și FREQ. Nu te uit, dragul meu Marius. Nu știu dacă o am aici, habar n-am. Of. E F, nu am. Nu ai spus X, G, stai așa.
Nu am, o căutăm imediat. Exagen, habar n-am auzit de ea. Și nici nu trebuie, din punctul meu de vedere. Dăm zoom, zoom, zoom. Zoom, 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 să mă prind și eu despre ce este vorba. Cumva analiza este simpluță pe această companie. Vom pune A-ul aici, B-ul, avem un A, B, C și C-ul cumva aici. Am avea 1, 2, 3, 4, 5. Deci, din punctul meu de vedere, pe această companie, în continuare, este de short, nu foarte mult, mă aștept la o mică, corecție și apoi la o cădere, evident. Pentru aceasta trebuie să merg pe time frame-urile inferioare, dar nu știu dacă ești trader sau day trader ca mine sau investitor și nu știu ce să analizez la această companie, dar un singur lucru este cert, nu suntem, deci suntem în trend descendent și acest trend descendent nu este finalizat. Un prim punct când trendul este finalizat, așteptăm trecerea prețului la ceva de acest gen. Așteptăm o spargere a linii de trend. Deocamdată, atât timp cât ea nu apare, nu vă sfătuiesc să cumpărați, ci dimpotrivă, mergeți pe grafic cele de o oră, intrați short pe corecții, da? Face o corecție, crește puțin, vă pregătiți intrarea, intrați short, marcați profitul, da? Și așteptați longul cel mare. Bun, aceasta ar fi această XGN. Ai mai spus tu ceva acolo, niște limbi străine încurcate. Ia să vedem ce mi-ai cerut tu, fără EQ. Ia să vedem dacă o am. E F, clar că nu avem. Hai să introducem. Corect, urcăm sus la F. Pardon. E F, perfect aici. Aici e locul ei. Ups. Într-un an a căzut de la 57 la 0,79. Mama lumea. Mai mult de 0 nu poate să cadă. Ia să vedem mai bine. Da, aveam ceva de acest gen. Unde ești? Da, vom pune 5 undeva chiar la 0,61. Mergem pe 4 ore. Ce frumos este. Ce pot să vedem noi aici? Să punem 5-ul frumos aici. Unde ești? Unde ești? Foarte interesantă această companie. Cam așa aș vedea în viitoarele, o săptămână, două, după ce prețul se satură de stat pe loc. Da, avem frumos un triunghi frumos aici. Da, să vedem ce va face prețul. Putem să avem și această... am greșit.
nu-i nimic. A, B și C. Și prețul să coboare spre C din 4. Cobor în gradul, schimbăm culoarea, nu știu, punem și noi indigo. Da, dar prețul nu are voie să treacă de această zonă sub nicio formă. Da, sau de aici prețul va urca. Ori în sus, ori în jos, da? Ce va face prețul? Nu știu, suntem exact la două scenarii. Hai să punem altă culoare aici, că avem verde și săgeata. Habar n-am, punem negru, nu-mi place negru. Tot albastru. Punem și ăsta, îl schimbăm în nu știu ce îngrenă. Bun, așa. Da, avem fie de aici va țâșni, fie de aici va coborî puțin și va țâșni. Doar să aveți în vedere aceste două scenarii, să urmăriți evoluția prețului și în funcție de ce face prețul, în funcție de ce scenariu va lua piața, prețul, voi știți ce să faceți. Evident că din această zonă mă aștept la o corecție și mai discutăm după ce prețul va coborî. Cam asta ar fi și pe această companie. Ia să vedem. Ai spus miercura trecută să amintești și de MGN. MGN. Hai să mergem la MGN. Înseamnă că o am aici, am analizat-o. Opa. MGN. Hai să o căutăm. Sper să am analiza, dacă am spus. Aceasta este oare? Sigur ai spus tu bine MGAN și ai greșit o cifră, o literă. Tot apare. Ia să mă uit. Mai bine poate am greșit eu. Unde ești? IMGN. Scuze, n-am văzut acel bine. N-am văzut acel I. Mergem la G, H, I. Uite, bravo, 127. Păi, ce să spun? Mă aștept la un long. Aici avem două variante. Fie prețul va urca, a făcut o corecție și va urca cât mai mult. Și acesta lucrul sper, sau în cel mai nefericit caz, pentru că trebuie să luăm și astfel de A, B. De ce mă grăbesc? Uite așa. Fie de aici va crește, efectiv va crește, fie de aici va scădea în această potențial. Stați să mă gândesc, vine 0, A, B și C și vom pune 2-ul aici. Da? Ori, aici e decisivă. Tot ceea ce trebuie să facem este să așteptăm ce va face piața și cum așteptăm, foarte simplu. Da? Dacă prețul va urca, va coborî și apoi va urca, sau va urca și va tot coborî. Hai să punem culoarea roșie. Este extrem de simplu pentru a ști ce să facem în funcție de ce va face piața, dar dacă, Doamne ajută, indicele american SP500 din acea zonă care am dat-o eu va crește, văd că este firav astăzi și mai mult stă pe loc, posibil să mai coboare puțin, zic și eu,
Nu-mi place această mișcare laterală, de multe ori este un bearish flag, mă rog, din analiză tehnică. Da, și de obicei, dacă pică America, știu, puține acțiuni merg împotriva curentului, a trendului. Eram pe IM și alte chestii. IMGN. Deci, cel mai bun sfat este să vă cultivați răbdarea, care este una din calitățile necesare ale unui trader, să vedem ce va face piața și cel mai bun moment de intrare ar fi, deci avem un vârf, avem o corecție, dacă el va coborî, cel mai bun moment de intrare este aici. Ia să vedem noi. Scriem și noi aici un buy, da, și eventual un stop loss, înțelegeți voi. Poftim. Avem și culorile Americii, da, alb, roșu și albastru. Bun. Am rezolvat și pe Marius. Eu și în sfârșit am găsit și canalul acesta. Spusesem că era o chestie când descria fiecare video link. Că nu prea am înțeles ce a vrut să spui aici. Cum anume să-l pun în descrierea fiecărui video link. Pe celelalte canale, pe Crypto, BBB, mă rog. Marius, te salut, Noroducu, te rog o actualizare pe ZLAB, zic eu că la L. Altă viață. Bun, ZLAB. Ia să vedem dacă îl avem noi aici. Îl avem, minus 0,17. Piața stă pe loc astăzi. Nu știu ce este aici. Mergem pe daily. Dăm zoom. Of. Aveți idei de ce îmi joacă mie talanica pe aici? Și nu mă lasă să fac treaba. Da, 4 vine frumos aici, cocoțat în vârf. Din această zonă, prețul a crescut. Hai să ștergem și săgeata, că și-a făcut treaba. Ce nu-mi place. De ce să se cascai? Care mă ajută, rog eu frumos. Să-mi dea un sfat să scap de parcă e un țânțar, ca o muscă care te sâcăie. Bun, după cum vedeți, am finalizat cele 5 subvaluri ale valului albastru din C mare. Piața a crescut, conform analizei mele, și a crescut cam 125%, excepțional de bine. Ia să vedem desfășurarea acestui val. Da, mă aștept cumva ca prețul să coboare. Nu asta. Aici mi-a culpa. Mă aștept cumva ca prețul să coboare și apoi să urce. Probabil că s-a finalizat un val pe time frame-urile inferioare. Avem o corecție ceva de acest gen. Da, aici hai să punem culoarea roșie. Cam așa aș vedea, dar repet, la fel, nu uitați în vecii vecilor, prețul va coborî, va urca, va coborî. Acesta ar fi un semnal de SLL și aici stop loss. Da? Fără acest semnal nu intrați în piață, nu pierdeți bani, da? Că am nevoie să câștigați voi bani, ca scopul meu pe cele 3 canale este să cresc cât mai mulți traderi și să fac cât mai mulți traderi ca să câștige bani pe lângă venitul care l-aveți din afaceri, din jobul vostru, să aveți un alt ban și să duc analiza tehnică cât mai sus în România, pentru că este varză, nici la BVB nimeni nu cunoaște analiza tehnică, nici pe graficile americane. M-am uitat și la colegii mei, toți sunt fundamentaliști, da? Toată lumea tranzacționează doar după analiza fundamentală. M-am trezit eu cu moți să vin și eu pe YouTube cu analiză tehnică,
care mi se pare deosebit de puternic acest instrument de tranzacționare și, evident, dacă avem nevoie de bani, trebuie să intrăm în piață și intrăm în piață, evident, după o analiză tehnică, nu intrăm la ureche, chiar dacă știm că o companie este bine, nu aș intra aici când știu că pot să cumpăr undeva mai jos, dar un fundamentalist habar n-are acest lucru, el poate să cumpere aici și spune, vai, compania asta e excelent și de fapt prețul mai coboară încă 50 și ceva la sută, uite că a luat prea sus acum. Da, și probabil se super enervează, marchează profitul, marchează pierderea, neștiind că de fapt urmează un ending diagonal sau cine știe ce pattern va crea piața. Iată că avem exact 30 de minute. Ia să vedem. Manuel, excelent analiză, îmi place. Mulțumesc frumos, Manuel, sper să mă urmărești în continuare. Mulțumesc pentru menționarea în episodul trecut. Te rog să faci o analiză la Snap pe time frame de o oră. Am intrat long la 10,9 cu stop loss la 9,8, target 15 cu levier de 5. Aș fi părerea ta. Aoleu, asta era cu 5 zile. Cred că prețul a căzut între timp. Deci Snap la 10,9. Ia să vedem, am așa ceva. Nu am Snap. Sfatul meu, zic și eu la un moment dat să ne oprim, am mai analizat 400 SN atât. Să avem 10 sute SN, pardon. Să ne analizăm 10 sute de companii. Dacă vrem să câștigăm bani, ideal să găsim câteva companii sau eu să vin cu analize de intrări. Pentru că dacă tot facem sute de analize, nu mai reușim să mai intrăm, să mai căutăm intrări, tot analizăm, dar de câștigat bani nu mai avem timp. Eu așa aș propune să ne oprim. Avem o listă foarte mare, o actualizăm pe aceasta. Important este să găsim intrări în piață, fie long, fie short. Da, poate din când în când mai introduc eu câte una, dar restul hai să le căutăm pe ele și să ne oprim cumva din această. Fiecare îmi dați câte 4-5, wow. Deci această snap, da, a căzut de la 82 la 11. Mamă, ce cădere. Foarte tare. Eu nu înțeleg de ce tu intri în piață pe long, pe un trend descendent. Asta n-am înțeles-o. Asta este norochior. Deci a intrat acum 5 zile, dacă suntem în 5 undeva pe 1 septembrie, am intrat la $10 cu 9,8, targetul $15. Ai avut noroc, posibil, ia să vedem. Dar o leacă să mă uit și eu. Ai prins ciupeala și probabil că ai mers pe, ia să vedem. Nici măcar nu mi-a făcut valul 1, valul 2, s-a dus direct în 3, 4. Cam ciudățel. Dar la ciupeală sunt convins că este foarte bine. Ia uite ce creștere a avut de aici. 38%. Deci tu ai intrat la 10 pe aici undeva, ai prins gapul 15. Mă derutează acest gap, mă așteptam să fie, da, aveam ceva de acest gen, da, și clar că prețul trebuia să cadă, dar din punct de vedere Elliott, eu aveam nevoie de ceva asemănător, aveam nevoie de o chestie, ceva, așa ceva, da, și de aici să urce, ceea ce aici nu am deloc și nu prea știu ce să spun. Ia să merg pe
30 de minute. Dacă ai mare noroc și sper să ai, aș vedea ceva de acest gen și sper să ai acest noroc de a nu așa, nu ăsta. Unde ești? Da. În mod normal, după un val C, după un val corectiv, avem nevoie de un val impulsiv. Iar din nou acest gap cam dă bătăie de cap, dar zic eu că ar fi un triunghi. Mă rog, ceva de genul acesta. Aici am finalizat un val 1, va fi un val 2, 3, 4, 5. Da? Acesta ar fi ceva de acest gen. Unde ești? Hai să-l și îl arăt, dar aici voi scoate, uite că n-am uitat să mai scot celelalte și mă trezesc pe weekly-ul. Deci cumva, din punctul meu de vedere, eu așa aș vedea. Da? Și dacă America va pica așa cum ți-am arătat, sunt posibile ca mâine să coboare. Era bine să fii, știu eu, deși destul de mic, ca să intri pe un termen mai lung, de la 10 dolari la 15, ai nevoie de un trend, de un val, acest val 3, care este mai consistent, cel mai lung val din Elliott, dar acum, după această creștere, eu mă aștept la o corecție la cei care au cumpărat la, cât avem aici, 19-20%, mă aștept la o corecție și de-abia de aici să spunem că prețul va urca. Sper să n-am dreptate, dar nu ar trebui, dacă ai luat undeva pe aici, să marchezi 10-12% sau cât ai prins. Eu cel puțin asta e stilul meu, nu știu să-ți recomand altfel, eu nu sunt investitor, pentru că am fost investitor și aveam teancuri de bani, aveam sume mari de bani și am zis că prețul va cădea, după aceea prețul încădea, făcea o corecție de 50, 60, 70% și mă uitam așa cu jale, da, la banii din cont, cum se scurgeau pe măsură ce prețul își făcea corecția, știi? Și atunci m-am hotărât să găsesc această strategie, maxim pe o oră, nu urc mai mult, am intrat. Eu știu că aici am 5 valuri, te pot să le și arăt dacă vrei. Mă rog, oarecum schimbăm culoarea, schimbăm tot ce mișcă pe aici, punem ceva, nu știu, un albastru mic, punem și ăsta și mai mic. Da? Și eu știu că dacă se finalizează valul 5, se începe corecția, ceea ce din nefericire pentru tine a și început. Și evident că trebuie să merg pe graficele de 5 minute, 15 minute să văd când se va finaliza acest val. Fie aici, fie aici. Monitorizez, dar deja zic eu că iată, 5% nu e de neglijat. Sfatul meu trebuia să marchezi profitul, așteptai corecția, așteptai longul undeva din această zonă. Nu știu ce să spun, eu așa aș lucra, așa aș vedea această analiza pe această companie pe graficul de o oră. Da? Era bine dacă intrai short, ciupeai 5, 7, 10%, băgai în buzunar tot la fel 10, 12, 15% cât aveai tu aici. Din nou intrai short, din nou, dar mă rog, nu cred că nu știi analiza tehnică, nu știi Elliott, nu știi exact care sunt valurile, care să intri, când să marchezi, când să stai în piață. Cam așa aș vedea eu analiza pe această companie. Dragoș, mulțumesc și eu, Dragoș. Pardon, am vorbit azi de gâtul, am făcut
multe video și mă cam lasă gâtuțul. Nu știu dacă am făcut bine că m-am băgat pe 3 canale, trebuia unul maxim 2 și bun. Dar eu tranzacționez și Forex și indicele și pe America și pe BBB și pe cripto. La un anumit nivel te uiți la 30 de grafice în 10 minute, da? Și găsești 2-3 oportunități, te mai uiți imediat pe BBB, acolo e simplu, că sunt puține companii. Da? La americani am vreo 20 sau 40 de companii pe platforma mea și acolo trec rapid, pac, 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 dau clicuri și văd, da? Of, n-am atins mouse, uite cum merge după mine, ca musca, după puncte. Bun, dragii mei, deja avem 40 de minute, am depășit cu 10 minute cât mi-am propus eu să fac. Mulțumesc frumos că mă urmăriți, mulțumesc frumos că și vă invit în continuare să-mi dați like-uri la acest video. Dacă sunteți noi pe acest canal, vă invit să apăsați pe acest buton roșu, aboneați-te și apoi pe acest clopoțel pentru ca YouTube-ul să vă anunțe ori de câte ori eu postez un nou video. Îmi doresc pe acest canal, deși suntem destul de puțini, îmi doresc să cresc o comunitate de trader, așa cum am reușit pe cripto, pe canalul de cripto, să creez o comunitate în care cei de acolo chiar au început să câștige bani din ce în ce mai frumoși. Evident, sub îndrumarea mea, mi-aș dori acest lucru și pe acest canal. Eu, repet, nu sunt un investitor, nu alerg după dividende, ci efectiv tranzacționez graficele de H1. Evident că sunt și trenduri care nu mă bag pe ele pentru că știu că sunt foarte scurte și oricând poate să întoarcă, știu pe care să intru și cumva mi-aș dori și pe acest canal să creez această comunitate. Dragii mei, vă doresc o seară de luni minunată, spor la bani, fiți cu ochii pe americani, să vedem dacă America cu adevărat va cădea puțin, văd că nu se dezlipește de acolo sub nicio formă, nu știu, este iar raportare mâine, poimâine. În continuare, eu aștept short pe Nasdaq, pe SP500. Până la următorul meu video, vă doresc toate cele foarte bune.